Bun găsit, dragii mei din Zodia Rac, oriunde v-ați afla. Azi voi face o lectură atemporală, fără limită de timp, o lectură pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Înainte de a începe lectura propriu-zisă, trebuie să mulțumesc dragilor mei abonați pentru răbdarea de care au dat dovadă, pentru înțelegerea voastră în tot acest timp în care eu nu am putut, din motive pur personale și datorită, sau mai bine zis, din cauza unor evenimente imprevizibile, nu am putut să fac lecturile cu care eu v-am obișnuit de atâta vreme. Așa că mii și mii de mulțumiri și tuturor pentru această răbdare, această virtute de care ați dat dovadă în tot acest timp de 2 săptămâni în care eu nu am putut publica, așa că mii și mii de mulțumiri din tot sufletul tuturor. Bun, dragii mei, revenind la lectură care, trebuie să spun, pentru toți cei care aveți soare, lună, Venus, ascendentul în Zodia Rac, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Un lucru important, desigur, nu uitați, dragilor, că voi vă construiți viitorul, așa că vă rog să luați acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte persoane care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Rac. Desigur, dacă poate nu veți rezona cu această lectură, puteți viziona celelalte zodii care pot reprezenta pentru voi Luna, Venus, ascendentul sau oricare altă planetă importantă din cartea voastră astrală. Așa că, dragilor, haideți să vedem care este energia voastră în acest moment. Care este energia, dragilor mei, din Rac. Și avem bagaj, un bagaj, ceva care cumva trebuie rezolvat, o situație care va implica probabil o anumită pregătire sau o anumită responsabilitate care este necesară. Aș putea spune că sunteți pregătiți, poate chiar unii dintre voi vă pregătiți să plecați într-o călătorie sau să fiți pregătiți să treceți la următorul pas. Este vorba de o călătorie la propriu, o lungă călătorie la propriu sau o lungă călătorie din punct de vedere spiritual. Avem Zodia Pești și numărul 7, care îmi vorbește de înțelepciune, ne vorbește și de un caracter foarte hotărât, de o gândire foarte profundă și unde intuiția, aș spune că are un loc de cinste. De ce este foarte puternică intuiția voastră în această perioadă și aveți așa un simț de observație foarte acut. De asemenea, mai poate vorbi de anumite emoții foarte profunde, iar faptul că avem și numărul 7 și Zodia Peștilor îmi vorbește amândouă în același timp de intuiție puternică. Da? Unii dintre voi, posibil tocmai datorită intuiției, să reușiți să rezolvați anumite probleme care v-au frământat până în acest moment. Unii dintre voi, posibil să aveți o teamă vis-a-vis poate de o separare și de faptul că, sau poate chiar ați trecut printr-o separare și în acest moment sunteți conștienți că pentru voi începe un nou drum, o nouă călătorie pe care vă oferă viața. Haideți să vedem ce ne spune tarotul, dragilor mei din Rac. Pe partea profesională, ce avem în următoarea perioadă de când voi urmăriți această lectură? Ce vine pe partea profesională? Haideți să vedem. Și avem o regină de cupe
chiar zodia voastră, aș spune. Dragii mei, într-un trecut nu foarte îndepărtat, aș spune că ați avut o reușită la un proiect destul de creativ sau poate ați cunoscut o persoană, poate la locul de muncă sau la un nou loc de muncă care se pare că nu a fost chiar așa cum v-ați fi așteptat. De ce? Pentru că în prezent avem un 10 de spade care vorbește de o trădare. O trădare la locul de muncă. Posibil unii dintre voi chiar vă așteptați poate la o concediere sau poate chiar ați fost concediați sau poate cineva v-a promis un post dar care nu s-a concretizat. Iar asta sună tot ca un fel de trădare, da? Ce îți rezervă viitorul apropiat? Avem nebunul care ne vorbește de noi experiențe. Posibil, poate, unii dintre voi sunteți dispuși să faceți o anumită mutare din punctul ăsta de vedere profesional sau să pleci, cum bine am văzut, să pleci într-o călătorie lungă pentru a găsi poate un nou post de muncă. Asta desigur cu riscurile care se implică și cu noul, în momentul în care intrăm într-o nouă experiență, facem un nou pas către necunoscut, necunoscutul sperie, dar totuși voi parcă sunteți dispuși să vă asumați aceste riscuri. Haideți să elaborăm un pic. Voi sunteți dispuși într-adevăr să schimbați ceva din punctul ăsta de vedere profesional. Și avem un 8 de monede care eu aș spune că va fi o schimbare destul de benefică pentru voi. Posibil locul sau noul loc de muncă să vină cu mai multe responsabilități, dar pe care tu le vei putea duce la bun sfârșit. E posibil pentru unul dintre voi ca acest nou loc de muncă să îți spună la probabilitățile pe care le ai. Este un nou loc de muncă destul de exigent, unde atenția la detaliu este foarte importantă. Dar este un risc, cum bine vedem aici, pe care ți-l asumi. Haideți să vedem pe partea materială ce vine pentru dragii mei din RAC. Pe partea materială, foarte multe cărți. Mai încercăm. Pe partea materială. Foarte curios pentru că avem atât regina cât și regele de cupe care vă poate reprezenta de asemenea pe voi sau poate reprezenta alte zodii de apă, Rac, Pești sau Scorpion. Se pare că pe partea materială, cu acest rege de cupe, cumva cheltuielile au fost mai mult făcute într-un trecut nu îndepărtat, un pic mai mult emoțional, aș spune. Da, nu prea, nu știu, ați cheltuit banii ținând cont foarte mult de ceea ce ați simțit. Da, ați fost mai mult emoțional decât rațional, parcă nu prea v-ați gândit foarte tare dacă o să mai aveți, cum o să mai aveți. Asul de bâte îmi vorbește de asemenea de creșteri. Da, cumva ce ați dat se întoarce. Da, referitor la bani. Iar asul de bâte, vine cu încasări. Nu știu, poate bani din vreun premiu, din vreo moștenire. Dacă cumva nu sunt bani, poate e posibil, nu știu, să fie achiziționat un bun care să aibă valoare bănească, da? Nu știu, un autoturism, o casă, vreo mobilă, nu știu de care, veche, care să valoreze o cantitate de bani. Într-un viitor apropiat, de când urmăriți această lectură, avem un 7 de bâte. Un 7 de bâte care îmi vorbește de posibilități. Posibilități de creștere materială, dar unde voi va trebui să gândiți pe termen lung. Da? Să nu vă gândiți decât pe ce este în acest moment, dar să vă faceți un plan material pe termen mai lung. Pentru că, într-adevăr, pot veni beneficii, chiar dacă acești 7 de bâte, cum să spun eu,
va veni cu anumite provocări materiale, totuși voi veți fi pe o poziție dominantă, de unde puteți vedea exact situația cum se prezintă și puteți lua deciziile aferente acestei situații materiale. Da? Iar în felul ăsta să gândiți pe termen lung. Haideți să vedem pe partea asta a dragostei ce vine pentru dragii mei. Nu-mi place când ies foarte multe. Pe partea dragostei, pentru cei care sunteți într-o pereche, avem un 7 de cupe. Uf, ce să întorc. Dragii mei, ce pot eu să vă spun? Că unii dintre voi e posibil recent să fi început o relație și să fiți încă așa cu căpușorul în nori, că, ca orice relație la început, totul este roz, totul este frumos, totul este promițător. Totuși avem un nou de monede care pe partea asta dragostei vine cu ori cu o călătorie, vine cu iubire și vine cu foarte multă atracție fizică, dragilor. Sunteți și în următoarea perioadă, aș spune, aveți așa o pasiune, o senzualitate dusă la cote maxime. Chiar dacă e posibil să apară ceva discuții, ceva confruntări, poate din gelozie și să zgutie un pic așa, să aducă un pic de instabilitate în relație, cumva ele se vor rezolva foarte mult cu pasiune, cu atracție fizică. Da, cu senzualitate își va găsi o rezolvare. Există o atracție foarte mare între voi. Da? Așa că lucrurile aș spune că merg. Că merg în direcția bună. Pentru unii dintre voi, totuși, dacă, și mare atenție la acest lucru, dacă voi considerați că totuși vreți mai mult decât o atracție fizică, e posibil ca unii dintre voi să vă gândiți și la o schimbare. E posibil și acest lucru. Da? Și să considerați poate că nu a fost, cea mai bună alegere. E posibil și acest lucru. Dar eu în primă fază cărțile îmi spun că chiar dacă vor apărea ceva discuții, ele se pot rezolva cu ajutorul intimității, pasiunii. Pentru cei care sunteți singurei, avem un 9 de spade, într-un trecut nu foarte îndepărtat, ați traversat o perioadă destul de agitată, aș spune, destul de cu multe nopți nedormite, dar avem un cavaler de cupe. Avem un cavaler de cupe care îmi spune că sunt mari șanse, cel puțin în prezent, să fie apărut cineva în viața voastră care să vă fi dat așa un pic, să vă fi trezit interesul. Haideți să vedem într-o carte, te rog. Ia să vedem, au căzut două. Dragii mei dragi, avem deja două persoane. Două persoane. Acum, ori voi sunteți această persoană, acest cavaler de cupe, și căutați, cum să spun eu, vreți să oferiți iubirea unei persoane cam de aceeași vârstă cu voi, o persoană posibil care să aibă legătură cu zodiile de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, și în care voi veți avea succes. De ce? Că avem un 6 de bâte. Aș spune că este cineva pe care tu poate că ai iubit în secret sau la care tu ai visat de ceva vreme și care într-un fel sau altul vei reuși cumva să cunoști mai bine sau să-ți exprimi sentimentele vis-a-vis de această persoană. Este o persoană care gândește către viitor, o persoană care, eu aș spune că este destul de echilibrată, destul de responsabilă și care este foarte meticuloasă și, în general, o persoană destul de perfecționistă.
da? Care vrea ca lucrurile să fie foarte perfecte. Dar mie mi-apare, cu acest 6 de bâte, mie mi-apare un succes. Da? O iubire care vine în viața voastră. Da? Vis-a-vis de această persoană pe care voi, pentru care voi posibil să fi nutrit sentimente în secret de ceva vreme. Acum, cavalerul de cupe, în cazul în care nu sunteți voi, atunci poate fi vorba de șanse ca cineva să apară în viața voastră și care să vă cutremure așa și care să vă trezească acele sentimente pe care voi le credeați uitate. Da? Indiferent cum o dăm, iese bine. Și pentru cei care sunteți singurei. Haideți să vedem care este mesajul pădurii mistice pentru voi, dragii mei, din Rac în următoarea perioadă. Un mesaj, te rog, pentru Zodia Rac. Și avem: participă. Nu confunda intenția cu decizia. Ceea ce tu ceri lumii cumva, aș spune, lumea este la fel de bogată, lumea este bogată la fel ca și tine, la fel cum ești și tu. Cumva nu trebuie să confunzi intenția cu dreptul. Dreptul de a cere lumii, cumva pe tine te lasă fără nimic. Da? Lumea este la fel de bogată așa cum ești și tu. Da? Adică ai de unde. Cumva una e decât ai intenția să faci ceva și alta e când deja treci la acțiune. Așa că nu trebuie să aștepți neapărat ceea ce să aștepți până când primești. Da? Intenția, de fapt, contează foarte mult și pentru că de multe ori tu poți să ceri foarte multe lumii, în general, sau anumitor situații, dar nu poți să aștepți la infinit să și primești și atunci trebuie să treci la acțiune, atunci trebuie să faci tu ceva, să participi, da? Pentru că ai la fel de multe posibilități, la fel cum au și restul lumii, da? Ești plin de posibilități și trebuie să te folosești de abilitățile tale, de felul tău de a fi, da? Și să nu stai decât să aștepți, da? Trebuie pur și simplu, e exact ca și cum ai spune, știi, lumea este o grădină plină de fructe, tu aștepți să ți le dea cineva, dar de fapt ideea care este, nu intenția contează, de fapt acțiunea contează. Du-te și ia-ți acel fruct care îți trebuie, fă acțiunea. Cred că m-am făcut destul de bine înțeles. Bun, dragilor, aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă mulțumesc încă o dată pentru înțelegere, pentru răbdare. Sunteți minunați și vă doresc ca următoarea perioadă să fie una cât mai pozitivă pentru voi, să vă rezolvați situațiile și problemele care vă frământă, să aveți parte de multă sănătate și multă energie pozitivă. Până data viitoare, când ne vom revedea, să fiți iubiți, dragilor!